Caz șocant în acest weekend la cea mai luxoasă piscină din Târgu Jiu. Un bărbat s-a necat sub privirile oamenilor, dar nimeni nu și-a dat seama. Acesta a fost scos de pe fundul bazinului chiar de clienți. Moarte șocantă la o piscină din Târgu Jiu. Un bărbat căruia i s-a făcut rău în bazin a stat 3 minute sub apă, timp în care nici salvamarii, nici ceilalți clienți aflați la câțiva metri nu și-au dat seama că ceva este în neregulă. Omul a fost scos când era deja prea târziu. Conform observatornews.ro, toată situația a fost surprinsă de o femeie care își filma familia în piscină fără să-și dea seama că surprinde ultimele clipe de viață ale lui Mădălin. Scenele tragice au fost surprinse și de camerele de supraveghere ale complexului. Vizibil vlăguit, bărbatul de 40 de ani înoată până aproape de mal, însă nu mai ajunge. După încă un minut se declanșează panica. Pentru Mădălin erau deja aproape 3 minute de stat sub apă. Bărbatul a petrecut câteva ore la piscină, venise împreună cu un prieten. În momentul în care s-a produs tragedia, în întregul complex erau aproximativ 500 de persoane. În ciuda eforturilor, bărbatul nu a mai putut fi salvat. Am fost la momentul respectiv acolo. Am avut 4 oameni care se plimbau la piscină. Au stat fie pe pod, fie pe lângă, dar din păcate nu l-au văzut. Nu l-a observat nimeni pentru că nu a fost. Nu s-a anecat, nu a cerut ajutor, nu a dat din mâini. Pur și simplu s-a lăsat la fund și acolo a rămas, a declarat Claudiu Popescu, reprezentantul piscinei pentru Observator News. Necropsia va stabili cauza decesului. Între timp, polițiștii au deschis un dosar penal pentru ucidere din culpă. Scenariul tragic s-a repetat și la Pitești, unde un alt tânăr de 26 de ani s-a anecat în piscină.